salut, sunt Adelina și acum vă voi prezenta colecția mea de slime-uri. Nu am chiar foarte multe, mai am încă vreo 3 la Mujdeni. Avem un caban acolo și da, acolo mi-am uitat. Deci am slime-uri cumpărate și făcute de mine sau făcute de colegi. Deci să începem. Am primul slime, cel mai mare, cred, sau ceva de genul, care este unul roz cu biluțe, adică cu biluțe cu bule. Îmi place foarte mult, dar că nu e făcut de mine. Este și ghibli puțin. Doar că mă enervează uneori că e cam elastic și nu prea face baloane foarte bune. Adică ceva de genul. În fine, și o să le dau și note, cam să-mi vedeți părerea mai normală. Deci la ăsta o să fac videoclipul ăsta repede pentru că trebuie să plec undeva și mă grăbesc puțin. Dar deci la asta o să-i dau nota 8. Am următorul slime făcut de mine. Uitați, drăguții! Îmi place când se lipește de capac. Nu știu de ce, dar așa, deci este un slime albastru, super fain. Da, și acela este slime fluffy ghibli, ceva de genul. Și asta este doar fluffy. Îmi place foarte mult, se întinde super fain și da, super. Adică e unul dintre preferatele mele, cred că e și preferatul meu, dar îmi place enorm de mult și face baloane enorme care se sparg repede, dar în fine. Și pușca, asta e cel mai important. Adică puște. Nu-mi place să puște un slime, serios. Da, deci asta are 9 50. O să vi le arăt întâi pe cele făcute și apoi pe cele cumpărate, care sunt super clasice, dar na. Am un slime făcut de mine, care s-a întărit ceva, da. S-a întărit ceva mai bine. Înainte era super mega ultra fain și toate cele, dar acum s-a dus de după. Și dau un 2, doar că îmi place pentru că am o cariocă super mega ultra fain, dar l-am de mult și iată asta. Și desenul este fosforescent. Da, și cu ăsta l-am învățit. Deci are nota 2. Apoi am un slime făcut de mine și la oala asta cam cade capacul și s-a uscat. Și era unul dintre cele mai faine. Dar acum o să-i dau un 4, doar pentru că era super fain. Dar acum nu mai e. Și mai am unul de la o altă colegă. Este puțin fluffy, dar super plăcut. S-a cam întărit, dar na. Este albastru și o să aibă nota 6. Pentru că da. Apoi mai am unul tot de la colega de la care l-am și pe primul. Și nu știu ce s-a întâmplat cu ăsta. Bine, era tot tare, dar miroasea sărățele. Dar era mai normal înainte. Deci nu mai contează. Ăsta o să aibă nota 1. Nu știu de ce, pentru că niciodată nu mi-a plăcut, probabil. Așa, și acum trecem la cele cumpărate. Da, deci l-am pe acesta. E fain. Îmi place, sincer. Am și o piatră în el. Nu pot să scot, dar bine, nu contează. Da, am dat 2 lei pe el și nu merită.
Da, la noi la o librărie sunt slime-uri cu animale. Apoi cel mai groaznic slime pe care îl am, are și un desen în el, este acesta. Nu-mi place, mi-a plăcut cândva, dar acum s-a stricat complet. Adică, nu poate să fac nimic cu el, nu-mi place, cred că o să rog. Da. Deci, la ăsta o să-i dau un 0,50. Ca să-i dau și lui Leonardo. Deci, cam aceasta a fost colecția mea de slime. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să-mi scrieți în comentarii care a fost preferatul vostru. Ne vom vedea data viitoare cu un nou episod și